Iosic la telefon. Bună seara! Bună seara! Florin Prea zicea că după meciul ăsta n-ar avea nimic de reproșat el dacă ar fi antrenorul echipei sau conducător jucătorilor. Noastră, ce deci, ziceți? Eu am intrat în vestiarul băieților noștri și am zis un singur cuvânt. Dar nu un singur cuvânt, o singură propoziție. Sunt mândru de voi. Și sincer vă spun, am pierdut, dar sunt mândru de băieți. Eu cred că putem să părăsim stadionul cu capul sus. Da, echipa a jucat, echipa a revenit. Ați început prost, domnule Diusei. E adevărat, meciul a început ca o echipă blocată și speriată, mi s-a părut. Poate, da. poate că asta a fost vina, că dacă începutul era un pic mai bun, poate că n-a apucat Glimt. Da, acum putem să vorbim ce a fost în prima repriză, dar eu așa consider că trebuie să scoatem pălăria în fața băieților. Au luptat 120 de minute și au luptat în așa fel încât nimeni n-a știut. Dacă nu era lovitura de 11 metri pentru ei, cred că poate ajungeam la penaltiuri. Și asta e. E o echipă mai bună, am zis din start, dar astăzi a fost cel puțin egal. Da, în fine, ca să fim sinceri, noi am privit și cu ochi mai obiectiv și de la distanță. Cei de la Glimt, Bodo-Glimt, au avut multe situații și ocazii. S-a văzut că e o echipă care a avut mai multă prezență la poarta adversă, da? La poarta care o interesa. Dar vreau să întreb dacă nu sunteți un pic supărat pe Păun, totuși, care face un penalti de evitat. Nu pot să fiu supărat pe Păun. Păun a jucat foarte multe meciuri foarte bune, să spun așa. Deci eu pentru ăla puteți fi bucuros. Eu vă întreb pentru gestul ăsta. Deci, cum nu pot să fiu supărat pe un jucător dacă a comis un gest de la locul lor? Acum, nu putem să vorbim despre un jucător sau două sau trei. A jucat echipa. Eu pot să spun că a făcut un joc foarte bun echipa. Chiar dacă prima repriză a fost, știți și dumneavoastră foarte bine că ați văzut, o repriză modestă. Da. Dar per total cred că am ieșit cu capul sus și cred că Bodo-Glimt este echipă foarte bună. Trebuie să recunoaștem. Deci jucăm pe o suprafață cu care nu suntem obișnuiți. Și eu cred că nicio echipă din țara noastră, din România, nu cred că putea să face un rezultat mai bun decât am făcut noi. Asta nu știm, dar în orice caz știm că n-au ajuns în situația de a fi în locul nostru. Da. Deci eu așa consider că am ieșit cu capul sus. Da, deci nu, e adevărat că echipa care a ieșit cel mai onorabil, să spunem, din această competiție. Da. Rămâne amărăciunea asta, dar vreau să întreb că acum că ați ieșit să lămurim o discuție. Păi, vin și în patru reprize. Da. Uite așa, ne învingi, noi celebrăm înfrângerile prin neînvingeri care de fapt duc către eliminare. E o experiență în plus. Una pozitivă a noastră pentru Sepsi. Asta da. Da? Făcând o comparație cu ce s-a întâmplat în sezonul trecut. E adevărat. Și de la an la an... Și am și zis-o că erau echipe cu alt pedigree care ar trebui și cu alt type și alt care ar trebui să fie pe aici să lupte pentru calificări. Nu neapărat Sepsi și Farul. În fine. Dar vreau să întreb să lămânim povestea asta cu Ștefănescu. Îl dați la FCSB? Deci povestea cu Ștefănescu eu cred că e încheiată de mult timp. Nu știu de ce se face așa mare patam-tam, că am zis, noi nu vrem să vindem niciun jucător. Deci nu spun că orice jucător are un preț, dar în momentul de față Ștefănescu este jucătorul nostru și o să fie și jucătorul nostru pentru cel puțin până în iarnă. Banii sunt în primul loc. Eu știu foarte bine că un club cum suntem noi, banii contează foarte mult, dar nu totul. Deci trebuie să înțeleagă toți că pentru noi omogenitatea lotului și contează foarte mult. Am înțeles, dar unul, de ce până în iarnă, de ce nu până în vară? Păi se poate și până în vară. Deci eu am zis acum... Deci are până în iarnă contract sau cum? Până în iarnă e contract? Nu. Deci are contract 3 ani de zile. Păi atunci... Deci am zis până... Acum nu vreau să spun că... Fiecare jucător are prețul lui. Deci acum nu vreau să spun că 3 ani de zile rămâne la noi. Bun, dar dacă FCSB vă dă 1 milion, spuneți nu? Da. Da. De ce să nu spun nu? Nu știu, vă întreb, sunt niște bani.
sunt niște bani. Și sunt niște bani care ne aprinde foarte bine pentru clubul nostru. De asta v-am zis și acum două secunde că nu banii sunt în primul rând. Deci ne trebuie bani. Nu dacă ne trebuie bani, dar omogenitatea lotului cred că contează mult mai mult decât banii pentru care primim pentru Ștefănescu. Deci eu așa consider că primordial este să avem un lot cum avem noi în momentul de față și să avem un lot care este omogen. Asta contează. Bun, dar Ștefănescu ce e? Ce părea lui o cunoașteți? Poate zice el. Dar cum să nu? Pe cum să nu? Și el ce zice? Ștefănescu vrea să rămână la noi. A, atunci e cazul rezolvat. Și foarte mult la Sfântul Gheorghe. Păi asta e primordial. Deci trebuie să ne uităm la ce vrea jucător. Da, de acord. Dar asta vă întrebam, pentru că s-a tot făcut vorbire despre chestiunea asta, că dacă nu vă... A spus chiar noastră că l-am dat, că dacă nu vă calificați, vom vedea, vom discuta. Nu. Eu n-am zis că vom vedea. Eu am zis că nu ne calificăm. Putem să discutăm despre orice, dar asta nu înseamnă că vrem să vindem pe Ștefănescu pentru orice sumă. Aha. A, deci dacă e să-l vindeți, așteptați mai mult de 1 milion. Am înțeles. Nu e vorba că ce așteptăm. Deci e vorba că și Ștefănescu ce vrea. Deci important este ce vrea jucătorul, în primul rând. Și ce vrea și suporterii. Că vă dați seama că și suporterii îi iubesc foarte mult pe Ștefănescu. Și, într-adevăr, astăzi la 2-2, dacă Ștefănescu avea un lob foarte bun, poate câștigam cu 3-2 în minutul 89. Da, ăla a fost ăla dacă, de fapt, cum zice Ilie Mitescu, dacă a interpretat un pic mai bine faza, dar aici vorbești de experiență. Și mi-e teamă că Sepsi asta a păcătuit, faptul că n-a avut experiență, jucătorii n-au mai trecut prin momente genul ăsta. El a încercat să închidă faza, dar dacă e acțiune... Hai să vedem, chiar să vedem acțiunea Ștefănescu la finalul. Este avantajul... Da. Este avantajul atacantului care vine cu fața, era sigur 100% putea să treacă. E preluarea ce uitați. Nu asta. Haideți să vedem faza de la sfârșitul meciului cu Ștefănescu. Nu e asta. Și asta e bună. Și asta e la 3-2. Asta o să vedem. Demarcarea senzațională. De la sfârșitul meciului este asta. Uite, deci după preluarea asta extraordinară poate să ia unul contra unul. Să intre în adversar. Deci ăsta e cel mai mare avantaj în fotbal, unul cel contra cel puțin scoate cartona jos. Cel mai unul contra unul. Nu, dar putea avea 30 de bună cât să-i fure mingea și la revedere. Da, dai pe lângă ușor și da. Dar nu, eu spun, cred că s-a simțit și minutul în care era. Cred că s-a uitat și la portar și dacă lovește mingea normal, dacă lovește mingea normal, portarul a fost o comoară. Dar că s-a informat că poți ia portarul. Halkin a fost o comoară. Deci mi-a lăsat impresia că orice șut pe poartă, mi-a lăsat impresia că putea să profităm mai mult, asta e părerea mea de rău. Omul era, l-am văzut de la meciul tur. Omul în orice era caz a făcut o dublă foarte bună Ștefănescu. S-a uitat la un nivel foarte bun. Domnul Dioseghi, dacă vrea să spuneți ceva în legătură cu asta, că vreau să mai întreb eu câte ceva. De Ștefănescu, de faza asta, că vrea să mai spuneți ceva de faza asta, sau poate de regretul acela. Că n-a putut să egaleze. Noi o să revedem faza, zic dacă într-adevăr a fost offside la 3-2 când a marcat și s-a anulat gol. Nu știu, deci eu pot să spun un singur lucru. Eu niciodată nu m-am legat de arbitrii. Mă cunoașteți foarte bine, de 6 ani suntem în prima ligă, dar astăzi parcă arbitrii au fost cu nordicii. Haideți să revedem tot meciul, dar nu vreau să spun că nu din cauza asta am pierdut. Dar cum vizi că a spus că au fost arbitrii, că n-am înțeles. Au fost cu nordicii, între ghilimele. Au fost nordici. Au fost pro-nordici. Pro-nordici, corect. Da. Deci haideți să revedem tot meciul, dar vă dați seama, eu niciodată nu m-am legat de arbitrii, dar astăzi chiar arbitrii au dat cele 10% pentru echipa gazdă. În general, în România se dă 5%, dar aici s-a dat 10%. Acum nu asta e... Am prețurile mai mari la ei, de se dă mai mult. Da, nu asta e motivul principal. Eu consider că am fost egal echipei din Bodoglim și sunt mândri de jucători, mândri de stat. Și acum hai să vedem partea plină a paharului. Care o fi aia, domnul Diosei, că eu sunt prăbușit cu fotbalul românesc european. Eu așa consider că nu ne-am făcut de râs. Și nu, dumneavoastră nu, Sepsi nu. Dar noi, în general, da. Să fim una dintre puținele țări fără echipă în grupă. Și vă întreb, ce trebuie să facă fotbalul românesc, domnul Diosei? Care totuși să trăiască și el la nivel european, să nu să strălucească. Da, eu așa consider că trebuie să facem mai mare atenție la academiile noastre, nu Academia Sfântul, Academia la tot fotbal românesc. Și trebuie să
trebuie să avem niște antrenori care poate peste 2-3 ani o să creștem niște jucători care într-adevăr putem să creștem fotbalul din România. Și asta e. Să avem niște antrenori care să fie antrenori, ziceți. Eu așa consider că, din păcate, la Academia, la junior, nu le dăm foarte mare atenție. Noi încercăm să aducem niște antrenori care o să crească jucători și poate peste 2-3 ani o să ajungem acolo că o să putem să avem 2-3 jucători măcar din Academia noastră. Am înțeles. Pe Varga puteți să-l mai țineți, că iarăși este un jucător care pare din ce în ce mai bun, mai eficient, un om care parcă are un spirit aparte, mi se pare. Da, putem să ținem, cum să nu. Este un jucător care, eu cred că dă toată ferința pentru echipa noastră și chiar în premieră, dacă pot să spun, poimine o să mai vine încă un fundaș central la noi și sper că o să fie un jucător bun. Tot maghiar? Nu contează. Păi nu întreb, că e vorba de Varga, de asta spun, dacă e ca zis, mă gândesc că o fi... Nu contează, niciodată nu ținem cont de ce naționalitate. Nu, dar n-am zis de naționalitate, știu că la Sepsi nu se ține cont de asta, nu era niciun apropo, doamne Frist, vă întrebam doar dacă Varga maghiar e bun, poate ați mai descoperit de pe unde l-ați luat pe altcineva, nu știu. Da, știți foarte bine că eu sunt genul care spune totdeauna adevărul pe sticlă, cum se spune. Deci noi niciodată nu vorbim așa pe șleau. Deci noi spunem tot ce. Deci vrem să zicem un fundaș central care joacă Naționala Ungariei, are vreo 8 apariții în Naționala Ungariei și asta e adevărul. Da. Bun. Asta e bun. Excelent. Ce ambiții aveți pentru campionatul ăsta? Pentru că e experiența europeană care trebuie continuată, nu întreruptă, după mine, mi se pare. Ce să spun? De ce m-am zis din primul? Noi vrem să ajungem în play-off. Acum putem să vorbim orice, dar trebuie să fim realiști. Noi stăm cu picioarele pe pământ, prima dată să ajungem în play-off și după aia putem să vorbim de altceva. Noi n-avem un lot așa de numeros cum are PCSB, CFR și așa mai departe, fiindcă noi avem 21 de jucători în lista A și în lista B avem vreo 4-5 juniori. Da. Bun, dar aveți ambiții europene din nou sau nu? Ziceți, domnule, asta e, dacă o fi să fie bine, dacă nu. Nu. Deci ambiții europene, acum la anul putem să discutăm. Păi asta zic, da, pentru la anul, că să vă calificați din nou pe europene, să bine. V-ați făcut un coeficient, v-ați mai crescut coeficientul, mă gândesc un pic. Da. Păi eu cred că noi am făcut tot ce a depins de noi. Eu cred că nimeni din România nu poate să spună că n-am făcut 100% ce a depins de noi. Eu cred că Bodoglin, cu orice echipă juca, nu numai din România, deci nu prea era echipă din Europa de E care putea să facă față de Bodoglin. Eu sunt super mulțumit. Normal că vroiam să ne calificăm, că vă dați seama. Da. Dar trebuie să fim realiști și trebuie să spunem lucrurile pe nume. A fost o echipă mai bună, a meritat să meargă în grupe, dar eu cred că n-am făcut de râs fotbalul din România. Din potrivă, putem să spunem că am jucat foarte bine și pot să spun că foarte mulți suporteri din întreaga România o să spună că Sapsi a trecut bio de adversarul din, da, din Norvegia. Mulțumesc, domnul Dioseghi. Mulțumesc. Mulțumim, să sperăm că veți mai avea ambiții europene și veți mai ajunge odată în grupe ca și alte echipe românești. Mulțumim!